Bine v-am găsit, dragii mei! Sunt Bogdan Papacosta la o nouă ediție a emisiunii Ziua și Cartea. Astăzi vorbim despre un subiect care a reușit să inflameze și încă inflamează lumea de vreo 400-500 de ani încoace. Un subiect care s-a transformat într-o sperietoare pentru unii, e o bună sursă de câștig pentru alții și pentru cei mai mulți dintre noi este doar un fel de a ne arde buzunarele și plămânii. Vorbim despre Țigara, povestea unei seducătoare, un volum apărut la Nemira și scris de Didier Nourisson. Este vorba de o istorie culturală a țigării. Când apare țigara în discursul european în principal, când devine țigara un obiect cult aproape, când începe războiul împotriva țigării, în general, deci este o poveste despre țigări, despre evoluția țigării, despre cum au trecut țigările de la trabuc la țigarete și trecând prin pipă, bineînțeles, care a fost perspectiva asupra țigărilor, cum au fost reconsiderate într-o perioadă de timp benefice și cum, în sfârșit, în ultima vreme, sunt demonizate și transformate în cel mai rău obicei pe care îl putea să aibă vreo persoană vreodată. Fumătorii să ia aminte, deci, nefumătorii asemeni, unii ca să aibă argumente pentru a-și apăra poziția de fumători, iar ceilalți pentru a avea argumente în a-și apăra poziția de nefumători. Dincolo de toate, Țigara este un volum cinstit care povestește onest despre acest obiect care produce fum în plămâni și împrejur. Didier Nourisson, Țigara, povestea unei seducătoare, apărut la editura Nemira. Cel mai interesant este însă să vedem cum apare țigara în lumea europeană după ce este descoperită America, după ce acolo sunt văzuți băștinașii folosind tutunul. Iată, de altfel, din ce motive se credea că fumează indienii tutunul. Tutunul ar avea virtuți supranaturale, ar putea vindeca toate bolile și ar da un fel de beție, prin care este posibilă comunicarea cu zeii. André TV, conform ideologiei sănătății ca echilibru al celor 4 umori ale corpului, observă că această plantă este foarte sănătoasă, spun ei, pentru a distila și pentru a arde umorile inutile ale creierului. Dar asta se întâmpla prin 1550-1600, să știți că nu mai e valabil și acum. Trebuie să remarcăm faptul că indiencele nu fumează. TV afirmă, femeile nu-l folosesc deloc. Motivul? Este adevărat că dacă este aspirat prea mult acest fum sau parfum, provoacă rău și dă amețeli, ca mirosul unui vin tare. Femeile pregătesc tutunul pentru bărbații lor. Ele folosesc tutunul ca pe un medicament, mai ales pentru a facilita digestia. Femeile indiene fac mare caz de tutun în ceea ce privește indigestiile, fie în copilărie, fie în adolescență. Încep să-și trece abdomenul cu ulei pentru ars, încălzesc frunzele de tutun sub cenușă și le pun în regiunea stomacului. Tutunul este o plantă sacră și stupefiant, așa cum sunt ciupercile halucinogene sau cactusul peyote. În relatările primilor exploratori este evocată o legendă care atribuie tutunului o origine divină. Este adus pe pământ împreună cu porumbul și fasolea de un spirit bun și oferit vânătorilor în schimbul unei ospitalități generoase. Tutunul este de asemenea folosit pentru a îndepărta senzația de foame, mai ales în economiile de subzistență precară și în timp de război. A intrat așadar în coșul a ceea ce se consumă în mod obișnuit. Mai mult folosit astfel, te face să uiți de foame și de sete pentru câtva timp. Drept urmare, îl folosesc cu regularitate și chiar și când discută între ei, aspiră acest fum și apoi vorbesc, ceea ce de regulă fac și succesiv unul după celălalt în război, unde este foarte la îndemână. În fine, tutunul ține de simbol. Pe basoreliefurile din regiunea maiașă, felul și momentul fumatului desemnează pe notabili și pe șamani. De exemplu, un text din secolul al XVII-lea povestește despre sărbătoarea trabucurilor la Maiaș, în termenul unui frumos stil etnologic. Citat, toți locuitorii își consacră 20 de zile ca să fabrice țigări. Fiecare face câte vrea. La sfârșitul celei de-a 20-a zi merg în pădure pe malul fluviilor și al lacurilor în căutare de cerbi, pești, miere, etc. Revin în ziua convenită și se adună în casa idolilor, cărora le oferă ceea ce au vânat, au pescuit și au cules. Freacă idolii cu grăsimea animalelor ucise, le dau să bea puțină cacao picurată pe buze. Apoi fiecare familie îi conferă căpeteniei, care le este și rege și preot și confesor, un mic mănânc de trabucuri pentru a arăta că ea este stăpânul. Își pictează trupul, mănâncă, beau și dansează, este o mare sărbătoare. În lumea aztecă, tutunul reprezintă de asemenea un semn al puterii. În timpul instalării lor în funcție, guvernatorii primeau un vas plin cu tutun. Purtatul pipei desemnează autoritatea și noblețea proprietarului. Dar e de văzut ce se întâmplă mai departe cu tutunul ajuns în Europa, unde este prezentat mai întâi împăratului, cel care dădea mână liberă pentru produsele de felul ăsta,
Și știți, mai departe, istoria este cumva previzibilă. Depășindu-și prima repulsie, exploratorii au gustat din fructele lumii noi. Jacques Cartier mărturisește: am experimentat numitul fum. După ce ne-am umplut gura cu el, ni s-a părut că am înghițit piper măcinat, atât era de iute. Jean Delery insistă: acesta, fumul, așa cum am spus, le iese pe nas și pe gură ca dintr-un vas în care este arsă tămâia. Mirosul nu este mai puțin agreabil. Totuși nu am văzut femei dedându-se acestei practici și nu știu care este motivul. Dar vă voi spune că, experimentând eu însumi fumul acestui petun, de unde și cuvântul petunie, am simțit că într-adevăr te face sătul și îți taie senzația de foame. Probabil că, iată, în situații de restriște, tutunul este foarte bun pentru că îți mai taie un pic pofta de mâncare. Să mergem mai departe, însă la George Sand, care spune: o havană bună este unul dintre cele mai bune lucruri pe care le cunosc. Îmi place să fumez un trabuc, nu prea tare, cu o aromă delicată de lungime medie. După ultimul fum, atunci când îl stingi și când se înalță ultima volută de fum, cum să nu fii încântat de munca, de activitatea dificilă al cărei rezultat este această jumătate de oră de plăcere. Totuși nu ignoră nici efectele binefăcătoare ale țigării. Este chiar cea dintâi care introduce cuvântul în literatura franceză. Poate că îi datorăm feminizarea cuvântului țigaret, devenit, iată, țigaretă. În sfârșit, fumătorii intră în tabăra celor răi. În benzile desenate și în filme, personajele negative sunt cele care fumează. Personajele pozitive nu fumează aproape niciodată. Există reguli de distribuire a tutunului în armata lui Napoleon, de exemplu. Există reguli care stabilesc prețul tutunului. În sfârșit, tutunul are o istorie foarte interesantă până când ajungem în zilele din urmă, atunci când avertizmentele și fotografiile pentru sensibilizarea cumpărătorului se succed într-o progresie dramatică. Fumatul provoacă îmbătrânirea tenului. Fumatul duce la scăderea fluxului sanguin și provoacă impotența. Fumatul dăunează spermatozoizilor și reduce fertilitatea. Fumatul duce la o moarte lentă și dureroasă. Fumatul produce cancerul pulmonar, care este mortal, etc. În legătură cu acest subiect este de amintit și o glumă care circula prin România într-o perioadă, o glumă care amintea despre un domn care cerea la chioșcul de țigări, nu din alea cu impotență, ci din alea cu cancer. Cu alte cuvinte, deci țigara este un subiect, iată, care poate fi extins foarte mult, are o istorie întreagă, are chiar și un viitor, ne spune Didier Nourisson, un viitor poate nu la fel de strălucit cum i-a fost trecutul, dar cu siguranță un viitor consistent din punct de vedere financiar pentru cei care se află în spatele industriei țigărilor. Țigara, povestea unei seducătoare, o seducătoare diabolizată cu asupra de măsură în ultimul timp, fără însă a avea vreun mare efect în rândurile masei fumătoare. Dragii mei, citiți că nu vă face rău, era să zic fumați, citiți că nu vă face rău, la revedere pe data viitoare!